Wilson. Potolește câinele, aleargă pe Stai aici. cu minte, Wilson. stai cu minte. Da, dragi elfi, o nouă zi, Wilson. mai mult de muncă. Hai la treabă. Cine vrea să fie Hai. primul la sarcină? Eu sunt. Ah, eu, bine, eu, lasă-l eu. pe Dan. Eu hai. mă duc A al intrat doilea. Dani, gata. Ia, Dani. Dani, fură. Gata, Bine, pa. am plecat, pa. Băi, O să mă duc Ne-am ultimul. băgat. Baftă, pa, La bun, pa. succes la toată lumea. Hai, da. Hai, pa. Baftă, baftă, baftă. Baftă, băieți. Aoleu. Aoleu. Așa, e foarte important că elfii moștri trebuie să colaboreze în 3. Adună de elfi mergeți împreună o sesiune de minat, iar la final împărțiți tot la 3. Oh, that will be fun. O problemă. Ia. Tot îmi dă grici de fiecare dată când iau. Păi nu mai e nimeni... Faci în schimb dacă vrei. Ia. Nu... Ok. Vei aveți treabă multă? Eu plec, pa. Ai treabă multă, Blue? Blue, ai treabă multă? Eu plec, pa. Blue, Hai să... Hai da. Și povestim noi pe drum. hai. Ai treabă multă? Deci, ce-am primit... Eu nu sunt grinch, ca să aduc știi. doi elfi noi. Uite, dacă vrei te ajut cu ei... Hai mai încoace un pic. Eu am de minat. Am sesiunea de minat cu încă 2 elfi. Ok, păi hai să mergem în... Îl luăm mai întâi sătenii și apoi mai găsim un om sau... Hai să mergem în partea asta. Că practic mie mai trebuie un om. Da, se rezolvă. Hai că mergem rapid după doi băieți. Uite cine în față. Daniel! Ia uite. Daniele, Da, ce faci, frații mei. Daniele? Ai treabă. Pa. Ai treabă, Dan. Bă, hai Dan, să- stai hai un pic. să- Ai treabă. Ce mă? Da, am Uite. treabă. Îți propun ceva super mișto. Ia. Ne băgăm toți 3 la o sesiune de minat și la final împărțim totul la 3. Nu. O sesiune de 20 de Ți-ai minute. găsit persoana cu Dani să Nu. împarți. Marș, mă. Păi uita că eu doar fur, eu nu împart nimic, Da, pleacă asta de nu aici. poate Da, nimic, lasă-l mă bă. în pace, mă. Nu. Hai să-mi iau și astea. Nu e team player. Dar cum, eu vreau să minez, că ultima dată am avut de construit o casă. Și... Păi o să facem, când venim înapoi cu noi elfi. Mergem cu noi elfi să minăm. Luăm după noi. Se pune? Practic e elf, nu? știu. Da, teoretic. Luăm unul cu noi, dar n-am lesă să le iau cu mine, dar nu pot să le iau în les. Dar nu, că îl luăm în brațe, știi, și îl închidem într-un loc până... Da, practic, e ok, că aduci elfi noi. Da, exact. Super. Hai că facem așa. Bending the rules. Da, cum? Aoleu. Hai prin partea asta. Stai că am o barcă, Am și o dar barcă. trebuie să Hai. trecem de zona asta. Ia uite, hai pe aici. Câți? Da, cum, dăm și noi o tură. Vai, iară vine noaptea. Și nici n-am pat la mine. Și, mă rog, și dacă aveam pat. Da, luăm dintr-un sat pat. Dar și dacă aveam, nouă toți. De fapt, adevărat. N-am Da. pus. Încăpem pe aici pentru un bloc sau suntem pe graș? Suntem prea grași. Ne, suntem pe graș. No, bun, hai. Ai vreo hartă către un stat ceva? Ar trebui să fie încoace. Din câte mi-aduc aminte că am dat de unul cu Ciobi ultima dată. Da. Hai să vedem. Da. Hai să trecem pe aici, că teoretic trebuie să mergem spre ăsta, spre Dark Oak Forest, știi? Calu știe drumul, mergem pe cărare. Da, cum să nu știu eu drumul, găsim drumul, nu-i problemă. Ia uite, cred că l-am... direct la el am ajuns, bă, da, zbun. Păi și facem aici concursul de săpat? Sub sat? Păi, da, hai că luăm Și apoi dacă ei îl luăm când ne întoarcem, nu? Da, luăm unul din ăsta, hai, bă, nu, stai. Hai să băgăm, te așa, hai să băgăm unul Stai. într-o casă. Ce? Da, lasă că avem pătăți aici, e ok. Păi da, să nu vină noaptea, dacă încărcăm ceancuri, știi? Da? Te-am închis. Hai, rapid. Stai că le iau în brațe, nu, le iau în brațe. Tu închide ușa și ies eu. Ok, da, am închis. Dar trebuie să luăm doi, dar nu contează, lasă. Mai punem unul. Păi da, unul luăm cu noi. Da, ia stai. Da, că ăla Ia luăm cu noi. pune-l și pe ăsta aici ca să fim siguri. Deschid tu. Deci, Deschide ușa. nu încoace. Stai că Nu, goci. deschide ușa. Așa, gata. Bă, nu, că fuge. Aoleu. Fii atent, stai. Dă că-i băgăm pe amândoi, deschide ușa. Dă că-i... Așa, gata. Bun, închide. Așa. Stai că l-am pus în cap. Nu-i bine. Nu, el. Care eram șansele? Nu știu, stai să pun acolo unul. Vezi că iese pe aici? N-are cum să sară. Bă, are cum să sară. Ia, Păi ce ai bagă-l pus acolo? Ai pus bloc jos? Nu. Nu, dar are gen sare pe sub bloc. Da, bine, e bine, e ok. Hai să mergem. Și aici știm că avem... Da, avem doi și pe unul luăm cu noi. Hai, Așa. am luat al treilea elf la minat. Hai aici, opa. Vezi aici ușor.
Da, da, da. Hai să coborâm pe undeva mai... Pe apa Stai aia. să coborâm Dar știi ce nu am eu făcută? torțe. O găleată și nici torțe. Am cărbune, dar n-am lemn. Stai să portulesc așa. Stai să vin. Vrei să furi de acolo? Ok. Păi da. Eu vreau să mă bag jos, că plouă și nu-mi place pe aici. Mă aperi tu dacă coborâm? Îți au un pat și ție? Să fie? N-am un pad, dar Ai luat? mă de ăștia, dacă e vreunul aici care să mă Hai bată. că vin. Hai da. Aoleu, fix. Da, bun, l-am pus pe aici pe ăsta, să nu-l pierdem. Stai să-mi fac și eu niște torțe. Oricum începe sesiunea, cam asta e povestea. Ia uite-mă că vine. Pleacă bă de aici. Așa, trebuie să avem grijă. Bă, dar unde a fugit ăsta? Bă, I-a fugit de zombie, unde probabil. mă râs? Cred că în partea cu uite-mă ce mai scheletele. Mai are să bată cu scheletele, stai să... Aoleu. Bine că skeletul mă bate pe mine. Scuze, dacă te-am... Lasă, e ok, nu, uită-te. Ai ceva, meu să... ai ceva blocuri să-l prinzi pe ăsta? Să-l lăsăm Stai, într-un putea colț? să băgăm. Aici, lângă casa asta, îl băgăm. Nu, bagă-l aici, Îl uite, băgăm, aici în mă? colț. Așa. Nu îl băgăm în casă, bagă-l aici în colț. Că de aici n-are cum să iasă, ia uite. Hai că mai... Nu, așa, gata. Gata, acolo-i. Bagă și un Și bloc la peste mine el ca acolo să nu... îl ia vreun zombie. Da, așa, gata. Oricum, frumos pe aici, pitoresc, îmi place. Da, da. Frumoasă atmosfera aici. Da, da, da. Nu, e drăguț, adică față de task-ul pe care l-am avut prima dată și să ajut un elf și eu trebuie să ajut și pe cineva care face casă, dar măcar am luat reward-uri cu Ciobi. Mă, și eu. Na, eu am fost Grinch, am luat reward. Da, păi la Grinch e cel mai simplu, nu trebuie să te chinui. Da, nici n-am vrut să îi trolez foarte rău pe oameni încât să nu-și facă task-urile, că n-am vrut să fiu eu Da, hai să nu fim chiar atât de Grinch răi, adevărat. și unul. Că jucam for fun până la urmă. Da, dar oricum Grinch a fost drăguț, adică el pur și simplu nu-i plăceau oamenii. Exact, dar nu Crăciunul. Crăciunul e super, dar oamenii care îl strică nu... Da, exact, Dani. Da, sincer, mățul care dărâmă bradul. Da, dar el tot timpul e... Na, el e Dani, la el tot timpul e Grinch. Să știi. Stai așa că vreau să-mi pun aici smithing template-ul. Așa, gata. Și fii atent, aici pe dreapta, da? Trebuie să... Vezi prima la dreapta. Acolo. Hai. Aici, prima la dreapta. Hai. Și sparge. L-ai spart tu? Super. Gata. Ăla-i. Eu zic că ața asta trebuie un pic luată și ea, că... Da, eu zic că am putea să o luăm. Ia uite, diamonds. Bă, dar toată lumea găsit diamante, numai nu eu. Trebuie să ne luăm altul cu X-ray de ăla, vezi? Da, asta nu zice rău, că facem niște arcuri, mai pescuim, mai alea. Păi da. Ghiși ce-am găsit? Cufăr. Nu. Diamante! Ioi. E și forță în animalul tău. Oh, Uite, au. da cum? Are asta aici în stânga, nu? Stai așa. Pornește. Le-am zis că l-am pornit și eu, un diamant mi-a dat în scârbă. Serios. Da. Păi eu măcar am zis că l-am pornit, vezi? Ăștia nici măcar nu au zis că și-o pornit. Neserios, domne, neserios. Să vede aici, mamă, ce X-ray bombă, nici nu-i bine a povestit. Că am făcut la lapis de aici. Diamante! Păi vin, stai că le luăm cu forță. Da, nu le iau. Așa, stai să văd pe unde erai. Ai coborât sau... Că nu știu unde ești. Sunt la Y-14. La Y-14. Uite-mă și- prin... Aici, ok. Unde sunt? Aici. Ia-le tu. Eu nu m-am spart. Mamă, cât ai găsit acolo. 9 diamante. Da, cum? De banii ăștia milionari. Nu vedem și noi Deci am frumos. mai găsit aici. Oleu, cât a cave-ul. Postarul... Vezi în Diamante! parte cât e? Diamante! Unde? În apă! Unde? Și în momentul ăla în care vrei să te uiți undeva și tu te pleci în direcția respectivă. Am pătit. Asta e să... Da. Trebuie să-l aducem pe Miguel cu noi, da. Pe care Miguel? Lasă că Miguel stă sus, ne păzește spatele. Da, Miguel ne strigă atunci când terminăm să auzim ecou, să știm unde Uite aici am cu un diamant sus, aici vezi? Aici lângă acolo, cuprul ăsta. da. Dar îl vezi pe ăla acolo jos. Ăla în apă?
Nu, scheletul ăla. Da. Stai, fii atent, mă duc. Și îmi zici tu cât de jos trebuie să cobor. Stai să văd. Să cobor unde, mă? Păi mă duc încolo. De că diamantul sapă pe ăla? partea aia. Da. Mai sapă încă două în jos, dar vezi să nu cazi. Ok. Dacă dă după mine ăla, sau altul. Dar nu, dă după mine. Aoleu, nu, după mine dă. E sub După mine. tine dă. Da, e sub mine. Dacă stai pe shift, mai greu să te văd. Ah, încă una în jos mai trebuie și ajungi pe rând cu el. Și un pic mai la dreapta, Aici? cred că. Cu un bloc mai la dreapta. Stai că mă duc. Stai să văd cu un F5 unde e. Nu-l vezi, nu cred că-l vezi. Nu, n-am cum, am încercat. Unul sau chiar două mai la dreapta. Vezi unde găsești cupru. Păi l-am văzut cupru, e un pic mai încolo. Da, e chiar lângă cupru. Ok, stai să văd. Cobor Mergi și pe eu. rândul ăla Ok. și trebuie să-l vezi Sar bine acum. pe aici. Trebuie să-l vezi, da, trebuie să-l vezi. Ia, mamă! Da, exact lângă. Pentru o secundă am crezut că sunt mai multe. Hehe, dar poate să mai mult în spate, cine știe. Nu știu. Stai să pun din partea aia. Gata. Hai că suntem bine, uite ce echipă bună facem. Echipa spărieților. Uite, 2 diamante ăsta, da, ok. Nice. Mai faci armură că s-au craftat-o Hai iron, nu? că sper că s-o făcut. Uite, pot să-mi fac o cască. Și pot să-mi fac, dacă mai iau o bucată, încă o pereche de pantaloni. Gata. Super. Adică încă o pereche de Așa. pantaloni. Ai una deja pe tine? Asta e că e Da, frig, nu, da, dar corect, zic- e frig. Da. E friguț. Na bun, am pus apa. Hai să vedem ce se întâmplă pe aici. Vezi că vin băieții grei. Eu le dau la papacioc. Păi nu și diamantul, mă. Eu trebuie să vin să le iau și diamante. Păi- Opa. Gata. Sper să mai fie diamante pe Și aici. hai aici, la mine, că mai e unul aici. Stai să văd. Unde? Tu ești în partea aia, ok. Mhm. Dacă întreabă cu... Pas cu ea. Te descurci, ok? Da, da. Să te ajut? Nu, nu, e ok. Da, bun. Când eram mic, eram războinic, Saolin. Când erai mic, erai Saolin? Saolin, da. Așa, Saolin Odin, din nu. ăla? Nu. Eu zic să plecăm de aici. Da, hai să urcăm. Nu mai are sens. Un Diamante. războinic Avem un știe stack de când să se fier. retragă. Ia-ți... Cum era? Hai Un că... Saolin știe când să... Ce s-a întâmplat? Ok. Am optat un pic. Nu ți-ai apa înapoi. Ba da. Poate mai ai nevoie de ea. Mai avem. Gata. Cum e? Un Saolin știe când să se retragă. Corect. Eu zic că merităm o retragere bună. Dorel! Unde ești, Dorel? Am Da, părăs. Miguele, am venit, Miguele. Miguel! Hai, Miguele. Ei, cabron! Unde estás? Miguel. Hai de aici. Păi, fii atent, ar trebui... Ia uite fierul cum stă acolo. Până să o luăm mă gândeam că împărțim asta. Da, Hai să că împărțim împărțim. acasă, la sat. Să împărțim. Da, numai că trebuie să arunc bulgării și trebuie să arunc dirt. Dar momentan cred că e noapte afară și o să fie cam complicat cu ăștia, dar vedem noi. Da, nu cred că o să fie tare complicat. Hai, da, sus. Avem armură, am armură enchantată. Da, cum? Avem armure encantate, batem tot ce apare în față. Eu am primit chestplate și buți enchantați. Așa am primit și eu, vezi ce bine am nimerit. Uite, zombiul. Uite-l, Da. uite-l pe ăsta, uite-l pe ăsta, uite-l aici. Pe ăsta. Da, stai să... Dar se las face asta. zi sau se face noapte? Gata. Se face noapte. Nu știu. Hai să Și plecăm. cred că în spate, nu? Trebuie să mergem. Stai că zic eu încotro În trebuie să direcția aia mergem. din pădure am venit parcă. Încolo, da, din pădure. În pădurea cu alune. Aveau casă doi mineri. Aici. 2 mineri? Ia. Hai pe aici, vai câți Tu- 4. Jesus Christ. Jesus, Au! fugiți! Au, pe engine, au. Mai dați. Ia uite și, man, tu vezi câți porci sunt aici, că-s vreo 20 de porci. Câți am căutat porcii cu Almă și cu Romilian. Vai. Cred că o luăm pe gheață cel mai safe, nu? Să mergem. Să-i punem în bărci. Da, cel mai safe pe gheață, hai da. Așa. Hai să mergem. O, Îmi braț place că i-am dat frumos. drumul la recording. Băi, ăsta- Eu am ținut continuu, știi, și... Nu, pe replay mode. Bă, cine spart în halul ăsta aici? A, stai. Te că asta nu-i făcută. Cine sparte halul ăsta? Stai că... Asta nu-i făcută. Da. Îi băgăm în casa aia făcută, că n-au pe unde să iasă. Da. Uite, acolo în față e casa făcută. Asta aici cu... sau... Nu, mai Ah, în față, în mai în față un spate. pic. Aici. Oh, Să vede. Moșule! Moșule, ce tânăr ești. Ia uite, cineva acolo, pe stânga. E prima oară când vin la tine. Aoleu, stai că sparg eu aici rapid. Nu te mai las să pleci.
Noapte de vis, Fuge, stai să prind. noapte de vis alături de tine. Așa. Ce faceți băieții acolo după zi? Cine mă... Mă strigă Te pipui. fantomele. Stai să pun ăștia la ăștia lumină că eu mănâncă zombie pe elfi. Ce, mă? Ce fac ăștia aici? Ia uite. Buhuhumii mei... Ce faceți aici? Nimic. V-am adus prieteni noi. Nouă? Satului. Uite. Am Hai adus să luăm elfi colț. noi. Uite, elfi noi în sat. Ah, Ce frumos. Da, cum? ce tare. Mulțumesc, apreciez. Dar ce credeți că eu n-am Au, ce dați aici? mi-ai dat la urechi iar. Au, la urec. La cap, Iar la vă tăs, nu bateți, bă, contează. alo, copii. Rupe-i buricul. Nu băi Mama, buric. Darenia, că am avut hepatită. Da, Nu de la Poate operație. singur de aici, că Unde e e operația? Peste tot. De ce? Unde? Ești Unde e galben. operația peste tot? Da. N-aveți și voi 3 bucăți de fier? Ia. Hai, da tu. Da, uite, îți dau eu prăjit, facem schimb? Gata, hai să facem. Ia uite. El numai de asta avem. Da, mă, hai să mergem Mulțumesc să frumos. împărțim. Hai Da, să... hai. Bă, Hai la mine la... Hai la mine la Hai la adăpost. tine, la casă, vei. Care casă, mă, că e un colț de rai. Poți să-mi dai... Mamă, uite toată lumea Dacă aici. poți să-mi Nu mai dau, mă, cu bulgăre la ureche. Hai că o bag rapid, da? Ok, Cine vrea să Ia facă uite, ia o poză uite, cu gata. mine, nu? Nimeni? Mamă. Imediat, stai că... Hai, Hai, parte Ce ca... Asta e casa ta? Nu, ăsta e al meu aici. Ah, Bunker izolat fonic. Păi și stai, câte case sunt aici? Ăsta e lui Ciobi. Bă, ce faci? Ăsta e lui Ciobi. Păi, Ăsta e lui Ghețaru. Perfect. Ăsta e lui Ghețaru. Și ăsta e lui Robilian. Auziți? zi. Da? La fix v-am prins. Vreau să vă dau, uite, câte o prăjiturică. Dar stai, nu ți ți-am dat. Stai. Fac carii de la ele? Așa. Ah, mulțumesc. Da. Și trebuie să bezi pe rând câte un par de asta cu lapte. Stai că n-am spațiu, Da. ce să-ți dau? Da, Uite, acolo e eu îți pe dau ăsta. o bucată de piele. Nu te Ok, lăpticul. am dat și găleata înapoi. Mă, pentru ce că- bun e laptele. Mi-a luat cineva găleata. Care? Eu am luat-o, i-am băut-o. Hai, mult joc pe Olga și dă și Olga. Uite. Păi dă să mulg. Dă cam eu. Dă să Tu mult. trebuie doar să bei. Trebuie să bei. Așa, poftim. Așa, mersi. Ghețaru, Da. mai ai nevoie de Olga? Da. Lasă-mă amintire, mă. Olga, Ați hai fiert după cumva cărți. laptele ăla? Ați fiert... Bă, Bă, Da. hai mergem mai încolo. să ați facem fiert un- laptele ăsta înainte să-i un lăsați. lăcaș mai Da, festiv. mă, e bun laptele. N-are nu e- bacterie. N-are probleme. N-are nicio Da, bacterie, hai să- mă. hai, Ok. Adriane, să facem Da, o hai poză că mă cu bate- laptelul ăsta. Bine, trebuie să-ți dau Mă, unde e, mă, niște Olga? roșii, că... Da, n-am unde să-i pun. aia e Sperii. problema. Să fim spiritul Crăciunului, da? Păi n-am Unde unde e să-i Olga? pun, că mi-e plin inventarul. Nu! Vezi că ok. stai că vin. Stai că îi dau și eu. Rup uricul. Gata. Uite încă o perlă ăla. Da, mă, că i-am mai dat cu bulgări la ureche. Da, bă. Nu mai da cu burger, nu Stai mai să da cu- mănânc. Nu mai dau, mă, cu bulgările, bă. Nu mai da cu Să bulgări. băieții. Puneți-l pe Hai, nu, să ne mergem, că să Hai, facem ne vedem treaba. de treburile noastre și după aia. Așa. Stai așa, că fac eu acum un chest. Uite, Pa. Mamă, creeper-ul. aici pune tot ce... Poți să le iau în brațe, oare? Ia uite, Ia, încearcă. Tu ce ai găsit? Uite pe puf care... Da. Bă, dar dacă vă... Nu trage de lângă puf, plec de lângă Împarte-le tu așa cum poți și pe urmă... Bat băieții pe acolo, pe afară. Puf se crede amuzant sesiunea Da, asta. mă. Bă, ce-i cu gărăgia asta? Mai doarme și omul! Asta Grinch. Mai are și omul Ia treaba mergeți aici. voi. Bă, înapoi nu, în casă, bă. inundație! Lasă-vă, bă, că mai are și omul treaba aici. Așa. Salut! Aoleu! Te-ai ocupat acolo la parc? Nu. Bă, nu fra Ce asta! faceți în casă, Ciobi. dragii moșului? Vă Bă, nu ține mai- de mânuță? He, de mănuță! Gata. Hai să împărțim rapid și să... Altceva Vă care țineți de rimează cu mână? mânuță. Nu de mănuță! Închideți ușa că... Bă, TNT-ul, bă! Bă, bubuia, bă! Lua avanș! Casa! Casa lui Romilian! Bine, hai să împărțim rapid. Nu! Oh my god! Doamne ferește. Nu știu Bă, cine mai ține ia nașule, chestiile ce pe aici. făcuși? Bă, te-am văzut, să știi că te-am văzut. Așa. Ce? Ia tu Ce, restul ce? rapid. Doamne. Ia tu restul din Bă, alea. Doamne. alea. Ah, ok, mersi. Bă, mersi. ăștia 3 grinși pe sesiunea asta. Îți 7 green să moară băieții mei de vă mint. Și Robi e green. Bătrân. Auzi-mă, te rog eu, că nu mai pot. Bluetooth ce task ai? Nu mai are. Eu am terminat task-ul. Pe ce Da? task ai avut? Tu ce task ai? Nu mai am. Mamă, ce-i cu ăsta? Tu Hai, ce task ai? Colbire, să Să te pun mor și pe eu o tine. mână de ajutor aici. Bluetooth ce Ai task niște ai? dark, ai niște dark De ce oak? fugi mă acum? Cred Bă, că- Blue, ce task ai? Bă, unde fugi mă? Blue ce Ce, task? mă? Am eu task-ul meu, mă, l-am făcut. Așa. Și uite, dacă vrei, îți dau și niște zăpadă, cam. Ah, dă-mi, te rog. Vreo idee interesantă de vreun cor, ceva?
Bă, ai greșit persoane, eu cu construcțiile nu prea... Ți-am luat și zăpada, cred, nu? Îți dai seama, îți dai seama. A, nu, gata. Așa, nu, pentru construcții vorbești cu Bună altcineva. ziua! Salut, salut! Aveți 2 minute ca să... Aveți 2 minute ca să vorbim despre Domnul nostru Iisus Hristos? Sigur. Cioc, cioc, Ce închis, mă, ușa omului? cioc, cioc. Lasă-mă să... Aveți 2 minute să vorbim. Eu am, acum... Oh, am plecat. Nu, l-am luat eu. Am înțeles. Ia spuneți. Nu mai spun Aveți 2 nimic. minute să vorbim despre conducătorul nostru Iisus Hristos. Mai auzi sau ai venit random? Auzi ceva cu aveți timp să vorbim 2 minute. Fix aia zic. Nu, ce Adrian, tu ce ai avut de făcut? Am avut un concurs de minat cu încă 2 elfi. Practic l-am făcut, dar am păcălit puțin regula. Am fost cu Blue, care el a avut... Zi Blue. Da. Deci eu trebuie să aduc 2 elfi noi în sat și sunt acolo în casa pe care am construit-o ultima dată. Da, Așa. i-am văzut, i-am văzut. Și practic eu am Și minat după aia cu nu i-am mai Blue și cu Miguel, cu 9 elfi. Da, cu un băiat de acolo din... Deci am minat 3 elfi. Păi practic ați minat 2, că Miguel Doar nu se gol pune. 2. Nu E contează, elf? Se pune că e elf. Păi cine a zis că e elf? Păi i-a adus? Carte, să ducem 2 elfi. Păi da, dar zice un elf care să... Da, a fost cu noi acolo, jos, în mină. Doamne, ce trișori. A fost... Strigați cu mine, pedeapsă! Pedeapsă. Da, nu. Pedeapsă. A fost... Hai că glumesc. vă arăt eu Nu, drumul, nu, uite nu, acolo A fost așa cu- și tu tot așa și încolo. A fost cu mine în peșteră, Miguel, al doilea elf. Nu mă interesează, Nu. pedeapsa amândoi. Ia uite bă ce trișori. Eu refuz. Hai, luăm amândoi. Ha, Vin cu pa. tine, hai, dacă am făcut-o amândoi. Eu primul. luăm amândoi. Luați și, Eu luați și primul. premiul și pedeapsă. Tu primul, hai. Cum ar fi? Bun, așa. Dar eu trebuie să iau și reward pentru că am adus 2 Da, corect. Ia, Da, corect. aici da. Păi de-aia am zis, luați și Hai reward să și luăm și- pedeapsă. Bun. Amândoi. Amândoi, hai, Adrian, ești bun. Și eu rămas, cine e Eu, Ogmilian? Eu. A, și eu. Nu, eu am adus. Și eu. Nu, cine? Ciobi, da. Eu. Am avut de adunat toate tipurile de lemn. Și le-a Și? adus. Ce ai reușit? Și nu. Pedeapsă! Hai că am luat-o, e ok. Poți să la palme. Deci, ascultați-mă un pic, ascultați-mă un pic. Te ascult. Ei, că Mi-a vorbești. zis, Stai mai mi-a că- zis Blue că trebuie să mă duc să iau capre din Stone Peaks. M-am dus în Stone Peaks la 3000 de blocuri. N-am găsit nicio capră. Mi-a dat din nou coordonate de la Snowy Peaks, care sunt la 6000 de blocuri distanță. Am mers în total 9000 de blocuri, am ajuns cu 10 minute înainte. Ar trebui să mai ia Blue o pedeapsă, nu eu. Că eu făceam challenge-ul. Spre apărarea mea, Nu-i vina. spre apărarea noastră, eu cu Adrian ne-am întâlnit la începutul sesiunii cu Dani și am vrut să-l ajutăm și el să ne ajute, dar el a zis, mă duc să-mi fac task-ul și a plecat. O zbor. Da, ați vrut să mă luați la minat și nu mai făcea nimeni task-ul cu capre. Doamne, ce urât din partea Da, lui Dani. oricum nu l-ai făcut. Blue putea să fie Grinch și te păcălească. Da, uite, vezi, Nu, da? noi am vrut să-l ajutăm, dacă nu a vrut, hai, pedeapsă. Dani, dacă nu știi Dacă de pedepsa a Minecraft, fost meriți pedeapsă. Aia e. Eu sau Blue? Cine a făcut tu cărțile astea Da. cu provocările Tu astea? trebuia să știi stupide, că e da? în Mamă, munte, dau foc la ei. casă, Blue. Lasă, Daniel, nu mai fi invidios. Și La care că doarme sub copac, mă. Eu dau foc la pedeapsă, cred că. Furați pătura. Dă-i focul, Dani, direct. Ok, Cartonul, toată luați lumea și-a luat Nici tot. mă lasă-mă. Da, Da. Am eu Hai să o vedem ce întrebare. cadouri. Eu vreau să fac un troc cu Să cineva. presupunem, stați numai puțin. Puf, că hai la e- troc. Cred că e important. Dacă ar fi Stai așa ca să termine Bruce, băiatul de ăsta. exemplu, care are pedeapsă, să nu reușească să-și facă pedeapsa. Ce se întâmplă atunci? Păi n-a rămas că... E imposibil să nu poți să-ți faci pedeapsă. N-a rămas că moare genul ăla care nu face... Da, parcă da. ceva de genul. Sile, ai ceva să ne spui? Îl ardem pe... Gata, stop